Cine l-a luat astăzi pe Marcu de la școală? Liviu le-a de obicei. El e de serviciu. El și duce, el și aduce, eu nu șofez. Deși am permis de 11 ani, chiar 12, și l-am și pe cel european, nu șofez. Nu e de mine, nu pot să fiu atât de atentă. Am înțeles. Ești artistă, 100%. Da, nu sunt învățată să fiu, stau în dreapta. Tu l-aștepți acasă cu mâncarea? Da, cu cina, da. Clar, servim cina împreună când vin. Și la teme cine îl ajută? La matematică soțul, la română eu. La matematică nu știu. Are... Îmi aduce aminte așa de figura profului de mate. Știe, la matematică, știe, știe. Eu la română. Tu ești cu româna? Cu româna, da. Am înțeles. Înțeleg că Marco a luat un premiu acum, recent. Trofeu a luat. Un trofeu? Da, trofeu la un concurs de pian, Sonore se numește. Și nu m-am așteptat. Eu am văzut trofeu, că era un singur trofeu, ca și cupă. Și l-am văzut acolo, dar nu mi-a trecut prin minte că va fi al copilului meu. Și s-a anunțat locul 3, s-a anunțat locul 2, doar eu am fost, pentru că venisem de la un spectacol, eram foarte obosiți, deci am reușit să... Am cântat la... Unde am cântat? În Moldova, la... Unde am avut evenimentul? Târgu Neamț. La Târgu... Român. La Roman și la Târgu Neamț am avut, dar am avut un spectacol la Târgu Neamț și la Roman o nuntă. Am terminat nunta la ora 3 dimineața, am cântat două programe, la 3 dimineața am terminat. Și am păcălit toată formația. Nu vreți voi să mergem înapoi spre București? Vă rog, cu tare. Nu mai e trafic. Că nu mai e trafic și mâine e duminică și nu mai mergem atât de mult. Și i-am păcălit. Am ajuns la 7:30 în București. Am trezit băiatul Liviu, s-a culcat pentru că nu mai putea, era foarte obosit, a și șofat atâția kilometri dus întors. El s-a culcat, eu mi-am tras un refresh. Am trezit copilul la 8, mi l-am făcut țiplă, îmbrăcat, costum. L-ai dus la concurs? Așa, și am plecat cu el la concurs. Deci, și soțul meu zice că pusesem pe cineva, rugasem un fiind al nostru să se ocupe, să-l vine să-l ia de acasă, pregătisem ținuta, să-l ia să-l ducă. Și a spus, mă, cum crezi că pot eu vreodată să... Deci eu acum să mă pun în pat să dorm la ora 7:30 la cât am ajuns și copilul meu pleacă înspre concurs, păi, dar eu am... Nu pot să dorm, sub nicio formă, nu pot să pun capul jos să știu că copilul se duce acolo. Împăiată, moartă, coaptă, cum s-ar spune, mă duc să-mi văd copilul, să-l susțin. Tu ne mai dormim de 24 de ore. Da, ne mai dormim de 24 de ore, exact de 24 de ore, pentru că plecasem tot așa de dimineață, cu 24 de ore înainte. Și da, nu a contat chestia asta. Nici în mașină n-am dormit foarte tare, nu a contat. Eu sunt foarte rezist și sunt o tipă care, dacă, deci eu în secunda asta, dacă tu îmi spui, auzi, închide ochii și dormi puțin, eu ador pe loc. Dormi oriunde. Da, dormi oriunde și... De atâta timp, știi, e un antrenament deja. Și am fost cu copilul, a cântat copilul, bine, ce-i drept, cu interpretare, pentru că am mai avut un concurs. Unde, dar pianul e de la tata, el... Da, da, de la tata. El e mentor. Da. Am mai avut un concurs unde a luat locul 3. Și am spus copilului meu că nu mă interesează locul ca și premiu, că e 1, că e 2, că e 1, că e 3, că e 3. Nu mă interesează locul. Dar nu l-ai lăsat să simtă vreo dezamăgire a mamei că a luat locul 3? Ba sau... da. Da? Da. I-a spus decât atât. Nu mă interesează, deci nu mă deranjează faptul că ai luat locul 3. Și dacă luai locul 1 la cum ai cântat, nu eram mulțumită. A, tu nu erai mulțumită de cum a cântat? Nu, de interpretare, faptul, da. Că a luat 3. I-a spus, nu mă interesează numărul premiului. Dacă luai trofeul sau locul 1 și cântai așa, nu era mulțumită. Ai cântat fără interpretare, nu ți-ai păstrat ritmul, pentru că și eu am terminat liceu de muzică și știu și eu, mă pricep la... Am terminat la canto clasic eu. Deci ai pus un pic de presiune. Și i-am spus, da, i-am spus, te-ai grăbit cu studiatul pentru acest concurs, ai fost foarte în grabă. Doi, pe repede, așa, ca să mai stăm să ne mai jucăm o tură pe jocul la televizor sau să nu știu ce. Și te-ai grăbit și nu sunt mândră de tine acum. Chiar m-ai dezamăgit, sunt dezamăgită. Și s-a pus copilul pe învățat. Și s-a pus copilul meu și ne-am dus la concursul ăsta. Și a cântat cu interpretare și cu feeling și cu... Așa, ca un artist. Și eu am filmat și am spus bravo, mami. Sunt foarte mândră de el. Și s-a anunțat locul 3. Eu acum, dacă fusesem și cu locul 3 cu o săptămână, două în urmă, zic, stai să vă zic, mi-o lua aer, dar n-avea cum. A cântat, dacă e un feeling, adică în muzică, dacă e feeling, îl simte toată lumea. Simte toată lumea. Și aplauzele au fost așa și... Locul 3, locul 2 și au fost mulți de locul 1. Locul 1, locul 1, locul 1. Deci deja când am văzut că ajunge la locul 1, zic, oh, e așa al meu locul 1. Și când a zis, în acest... concurs avem și trofeul care va fi acordat lui Marco Mihon. Eu,
început să țipă acolo direct. Ați uitat lumea la mine. Mami, trofeu, mami, știi? Ce și pe filmare așa, da. El, copilul meu, a fost pentru prima dată în viața mea și a lui, el are 9 ani, când după ce s-a mai liniștit un pic și am făcut o poză la panoul cu sonore, cu concursul respectiv, ne-am retras așa un pic și, măi, tăi, ești fericit, mami, ești fericit, a început să plângă. De fericire. Și am început să plâng și eu cu el, de că l-am văzut că el e atât de fericit și am zis, Doamne, cât de mare ești, Doamne Dumnezeule, să înfăptuiești această minune, să reușesc să-i conving pe ai mei să plecăm de la cântare, să-mi dai putere să fiu aptă, să-mi susțin copilul ca să văd aceste lacrimi în ochii lui de fericire și de bucurie că a câștigat un trofeu. Am fost atât de mulțumită și să-ți vezi copilul care este încă mic. El nu plângea, a început să plângă de fericire că a câștigat trofeul ăsta. Și eu cu el și mi-a plăcut enorm. N-am spus niciodată, este prima dată când plângeam amândoi de bucurie. Liviu, am impresia că mama e mult mai severă decât tine în educația lui Marco. Ai o impresie bine formată. Așa e, da, e mai severă. Mai pretențioasă. Și eu sunt, da. Și eu sunt sever, dar totuși țin cont că are 8 ani. Deci ce voiam să vorbesc cu voi? Mi se pare că e o mare problemă a părinților din ziua de astăzi. Cum să-ți recompensezi copilul și când și cât de des și cât de mult și cât să-i dai și cât să nu-i dai. Cât să prețuiască unele lucruri și cât să le aibă de-a gata pe altele. Da, despre recompensă. Cum noi am învățat copilul, în primul rând l-am învățat. Noi l-am crescut și cu nu avem bani suficienți. Ok. Și atunci copilul nostru, da, absolut, absolut, pentru ce își dorea el, aveam să ne descurcăm, am avut întotdeauna, datorită meseriei care mi-a dat-o Dumnezeu, ne-a dat-o. Suntem, îi mulțumim lui Dumnezeu, noi nu avem bătături în palme ca artiști. Întotdeauna mi se pare că nu... Aveți alte multe. Avem alte multe, dar nu știu, mi se par alte multe. Vorbim imediat și despre ele. Mai grele. Deci deci copilul meu nu a fost un copil care să se tăvălească pe jos, la propriu, într-un magazin de jucării, că vreau aia. Am fost într-un magazin de jucării și dacă am spus aia, nu o cumpărăm că e prea scumpă și o cumpărăm decât pe asta. Sau dacă am spus nu mai cumpărăm nimic. De exemplu, am intrat într-un hipermarket unde nu sunt numai jucării și dădea de jucării. N-am intrat niciodată într-un magazin de jucării și nu i-am cumpărat ceva. I-am cumpărat în funcție de bugetul meu. Mă, nu o cumpărăm pe aia că e foarte scumpă. Cumpărăm așa, mamă, că nu suntem ok acum. L-am învățat și la modul ăsta. Și una bucată, nu două. Una bucată, nu două, așa. Sau se întâmpla să fim într-un hipermarket și să vadă jucării. Dacă i-am spus, nu cumpărăm nimic, a rămas să cumpărăm nimic. Bun, dar cât de des, pentru ce vin aceste recompense? Pentru rezultate școlare? Că unii părinți spun, domnule, nu recompensăm rezultatele școlare. În primul rând pentru că da. Punem într-un fel copilul într-o competiție absolut absurdă. Acum, Mihai, cum să spun? Copilul nostru nu i-a lipsit niciodată absolut nimic, încât nu și-a dorit ceva. Okay. Acum să mergi cu copilul într-un magazin și copilul să-și dorească ceva și tu să nu iei... Nu, Marco nu cere pentru că nu i-a lipsit. Da, uite, spre exemplu, pentru premiul ăsta. A zis aici pentru ăsta, premiul ăsta. Ce i-ați... A zis pentru premiul ăsta. A zis, nu? Da, a zis ce el a zis? Direct. Acum ce-mi luați? Direct. Acum ce-mi cumpărați? Și avea probleme cu un telefon care l-am cumpărat noi. Ok. Încă în garanție, da, a fost foarte mult, a costat 4 milioane, nu un telefon scump, un telefon de 4 milioane. Și l-am cumpărat și s-a stricat. L-am dus la garanție și garanția ne-a spus că nu se poate repara și că ne dă bani înapoi sau să completăm, să-l cumpărăm alt telefon mai scump. Acum am zis, eu am discutat cu soțul, zic, măi, inițial băiatul are ceva bani strânși la pușculiță. Aha. Colegii noștri din branșă, când suntem cu copiii, noi dăm copiii banilor. Noi, ia mă să-ți iei ceva, la noi e așa o chestie. Nu, invers, dați banii copiilor. Da, dăm bani copiilor, da. Și colegii mei, când cântăm vara, de el de asta vară, deja și-a strâns, nu știu, vreo 12 milioane, deja are strânși. Oh. Că tot i-a dat cineva 500, 1 milion, nu știu ce, și el foarte fericit când vede. Și îi ține, nu și cheltuie, e zgârcit. Nu, și inițial, până să fie chestia cu premiu, taică-s i-a zis, băi, noi ți l-am cumpărat pe ăla de 4 milioane, deci 4 milioane i-a pus noi.
Vii și tu cu trei de la pușculițe de la tine scoți, să luăm unul să ne cadrăm 6-7 milioane. El era așa, da, nu știu ce, știi, nu prea era ok. Acum direct. Ce-mi luați că nu știu ce? Și atunci am spus, măi, uite, îți completăm noi pentru că ai câștigat premiul ăsta și trofeul. Trofeul ăsta meriți, o să-ți luăm telefon bun, un telefon ok. Și am luat un telefon de 10 milioane. Am înțeles. Deci are smartphone ceva nou pentru trofeul da, ăsta. Da, și să vezi ceva. Muncit? Ce telefon, da. Și să vezi cum face. Ce telefon, mamă, bombă. Și mare, e și ecranul mare, că să se uite, să se uite la... E mare pentru mine. Știi? Și e foarte, că e, acum e cu el, cu telefonul, e am foarte încântat.